Sunt Adela Pârvu și alături de fiul meu Lucian vrem să vă prezentăm variate amenajări de spații verzi. Și nu doar grădini proiectate de peisagiști, ci și bucătării de vară și grătare, așa cum ne plac nouă, românilor. Haideți să le descoperim împreună! În acest episod vom descoperi o grădină urbană de mici dimensiuni. Care a fost dilema în amenajare? Spațiul este mic, cum ai spus, foarte bine și ideea este că trebuia să arate bine. Cum să arate bine? Un om care nu are nicio pregătire în domeniu poate lua cele mai bune decizii. Nu poate alege plante, pentru că nu știe cum sunt împreună, dacă sunt compatibile sau nu, dacă merg, dacă nu merg, depinde de sol, depinde de umbră, de soare, de tot felul de factori. Și atunci, cel mai bine este să apelezi la un ajutor de specialitate. Eu mă gândeam așa, că dacă ai o grădină mică, poate că ți-e mai ușor să o amenajezi tocmai pentru că e mică. Da, poți să te duci, iei petunii, nu știu, iei zorele, dar cum le așezi împreună? Ca să arate bine. Aici a fost dilema ta? A fost o mare dilemă. Mie îmi place să am lucruri făcute bine și frumos. Poate în casă fiecare a mai făcut, am trăit la bloc, acolo am tot amenajat și mi-a fost un pic mai simplu, un pic mai facil. Dar la grădină era prima oară când trebuia să iau decizii de organizare și atunci am avut așa câteva semne de întrebare. Oare știu? Oare arată bine sau nu? Dar zine, îți aduce aminte așa că a trecut o perioadă destul de îndelungată, care au fost momentele acelea în care ai avut dileme și ai zis, aici nu știu, nu. Păi, în primul rând am renovat casa și ne-am trezit cu o casă renovată, destul de bine arăta și cu pământ în jur. Inițial am pus câteva lalele, mi-aduc aminte, ghiocei, ceva flori de primăvară. Și au ieșit primăvara și nu pot să spun că arătau foarte bine. Ele erau frumoase, dar combinația nu era ceea ce eu mi-aș fi dorit. Și atunci am zis totuși, cine ar putea să mă ajute? Cine ar putea avea câteva idei de organizare? Și în felul ăsta... Iartă-mă, Da. Da, eu sunt foarte curioasă, că mă leg de cuvintele pe care le-ai spus. Ai spus că nu au ieșit cum ți-ai fi dorit. Ce ți-ai fi dorit? Mi-aș fi dorit o grădină plină. Îmi place vegetația abundentă, să zicem așa, o junglă. Inițial am pornit cu un arțar japonez. Mi-am dorit foarte mult. Și am fost să achiziționăm arțarul. L-am adus. Arăta destul de ciudat, așa, singur, în mijlocul grădinii. Ce punem în jur? Nu știu. Și atunci, în locul în care am achiziționat arțarul, Ce loc? am găsit în Gardenis. Gardenis, așa? Gardenis, acolo soțul meu a vorbit foarte mult cu proprietarea și a rugat-o să ne recomande un specialist, care s-a întâmplat să fie Ileana. Și în felul ăsta s-a legat o colaborare frumoasă, al cărei rezultat îl puteți vedea. Interesant. Deci, prin faptul că firmele de specialitate colaborează cu peisagiști, așa ai dat de peisagiști. Da. Spune-mi acum, la final, că e gata grădina de mult timp și ea se tot dezvoltă și așa, cum vă simțiți voi în grădină? Minunat! Uit de mine, vin dimineața, mă așez în fotoliu, îmi iau cafeaua și nu m-aș mai ridica de aici. Și seara aceeași poveste. Zice, uluitor, mă detașez, nu mă mai gândesc la problemele pe care le-am de peste zi și este doar relaxare. Simți cumva că viața ta s-a îmbunătățit cu această grădină? Absolut. Deci nu aș concepe viața la casă fără grădină. Fără o grădină care să o completeze. Și cum faci față la această junglă cu întreținerea? În fiecare zi este terapeutic. În fiecare zi sunt tăieri, sunt mici ciuguleli de frunze, crenguțe moarte, tot timpul e ceva de făcut. Și este o terapie. Îți mulțumim încă o dată că ne-ai primit și mare drag. mai departe să-l vedem pe Lucian, care o să stea de vorbă cu specialiști.
care a fost prima interacțiune cu proprietarii? Încă de la prima întâlnire cu Alexandru și cu Delia, am știut că o să fie un mic colț de rai această grădină, pentru că întotdeauna grădinile mici necesită atenție și modul în care asociem plantele de la cele de talie foarte mică până la arborii de talie mare, modul în care le asociem ne redă anumite cadre care practic sugerează un tablou. Întotdeauna pentru grădinile mici trebuie să te gândești la fiecare colțișor ca și cum ar fi un tablou și din orice colț ai privi îți redă o anumită perspectivă și o anumită imagine. Întotdeauna a fost o provocare și datorită împrejmurimilor, mă refer la vecinătăți, fiind o parcelare foarte îngustă. Okay. Avem casa vecinilor foarte aproape și-au dorit foarte mult puțină intimitate. Ce mi-a plăcut foarte mult aici a fost în momentul în care am intrat în curte, o să vedeți, dacă vă uitați din poartă, o să vedeți acest tablou care practic este redat de grădina vecinilor deasupra calcanului și practic este o componentă care face parte din conceptul acestei grădini. Și m-am uitat foarte atent, am văzut care sunt, să zic, zonele pe care ar trebui să le pun în valoare. Ce ați găsit când ați venit aici în curte? Ce erau? Erau multe plante? De exemplu, nu era... în spatele meu avem o iasomie, care, să zic, este veteran aici. Iasomia a fost găsită aici, am relocat-o puțin în perioada optimă de transplantare. Mai aveam, să zic, o bordură din crasulaceie de-a lungul aleii principale, care conduce către intrarea în casă. Acum am rupt-o prin componentele cu care am intervenit în concept. Și cam atât. În rest era destul de golașă, mai erau așa câteva plante răzlețe pe care le-am integrat ulterior, dar plante de talie mică, plante perene, pe care le-am integrat în compozițiile noastre. Spun la plural pentru că am lucrat cu Bogdan, colegul meu. Și totul a decurs foarte natural. Aici, de exemplu, unde suntem noi pe terasă, era foarte mult soare, nu aveam această pergolă naturală. Avem niște platani palisați care, prin modul lor în care ei au fost conduși de creștere, formează această pergolă naturală. De asemenea, era un garaj în fața noastră. Serios? Da, aici? unde acum este cumva o cameră de vară. Dacă vă puteți închipui, pe vremuri, unde avem grădina și aleea, intra o mașină și ajungea aici în spate. Wow. Deci atât, nu m-aș fi gândit niciodată că pe aici era acces pentru era garaj. un acces pentru un garaj care pe vremuri era folosit. Și atunci am reconfigurat tot spațiul, am gândit o zonă de recreere, această pergolă naturală, unde se poate lua masa, să bea cafeaua dimineața, să se încarce, să zic, cu energie pozitivă și energia pe care noi emană plantele. Întotdeauna le spun clienților că e bine să intre și să-și dedice timp grădinii, pentru că modul în care lucrează în grădină îi transmite o stare de bine. De fapt, e terapie cu ajutorul plantelor. Terapie prin plante pentru noi. Și e o relaxare naturală, să spun așa. Stilul ăsta se întâlnește foarte mult în Statele Unite, un stil aglomerat.
în care toată insula este plantată integral. Este foarte frumoasă, dar necesită foarte mult timp pentru întreținere. Și clientul care are această grădină trebuie să-și dedice cel puțin o dată pe săptămână să iasă să mai pigulească, să mai curețe o plântuță de uscături, să mai taie o creștere necontrolată. Observă că a apărut un dăunător, sună repede la mine, sună la băiatul care se ocupă de mentenanță. Am văzut că a apărut ceva albicios, am văzut că a apărut ceva maroniu. Ce se întâmplă? Și atunci, dacă avem această prevenție din partea beneficiarului direct, e mult mai ușor de ținut sub control. Și atunci stropești și preventiv, dar stropești și în momentul în care ești atenționat de către beneficiar că a observat ceva în neregulă la o anumită plantă. Pentru că e suficient să apară într-un loc, după care se extinde. O mentenanță constantă, cu fertilizări, eu știu, săptămânale, fertilizări foliare care să le ajute să crească, să fie mai, eu știu, culorile mai intense, înflorirea mai abundentă. Toate lucrurile astea au la bază niște factori care trebuie să făcuți, să zic, regulat. Mie, în personal, mi-ar plăcea să ies la mine în curte să grădinăresc, adică, într-un fel, să mă invite afară în grădină. Păi da, e spațiu în care, practic, tu cu tine te deschizi și îți așezi, îți pui ordine în gânduri, altfel percep momentul și orele. Orele trec foarte ușor. Când ești în grădină, acum e 12, după care te uiți, vai, s-a făcut 7 seara, adică imediat trece. Dacă e o zi așa în forță, lucrezi, nici nu simți cum trece timpul. Da. Și, bineînțeles, nu te simți obosit. Ceea ce, nu știu, e ceva, emană anumite E o energie, într-adevăr. energii, da, care ne fac bine. Și ar trebui încurajat lucrul ăsta. Lucru și statul în grădină mai mult. Spațiul, după cum se vede, e minimal. Vecinătățile sunt aproape și se văd destul de mult. Noutatea grădinii e că am încercat să inserăm o arhitectură vie, adică acest etaj de arbori palisați, lichidambar, respectiv fotinia care rămâne și iarna verde, cu coroana ridicată la 2 metri ca să putem să facem o semi-transparență față de vecinătăți și în același timp să crengile să nu vină foarte mult peste curte, să dea voie și celelalte etaje de vegetație să crească, să capete și ele o lumină atât cât se poate. Iar aici, în zona de stat de masă, am plantat cei 3 platani, umbrelă, care în timp vor forma o coroană unică, să ofere un fel de buffer razelor de soare, să încerce să limiteze un pic șocul termic. Care a fost pentru tine cea mai mare provocare cu grădina asta, micuță? Adică ați întâmpinat ceva dificultăți? Dificultăți au fost la plantare, de fapt singurele dificultăți, la plantare pentru că E foarte puțin spațiu. nu spațiu atât cât a fost o umiditate excesivă în sol. Ok. Și sistemul de irigație a trebuit să fie destul de diminuat, adică să dea mai puțină apă, pentru că solul avea o rezervă deja. Și a trebuit să fim atenți în primii 2 ani, adică trebuia să urmărim atent plantele chiar săptămânal, ele ne spun dacă suferă de ceva. Stresul hidric asta înseamnă ori prea multă apă, ori prea puțină. Și aici a fost cam multă și a trebuit să fim atenți să reducem. Adică am pierdut câteva plante, dar ne-am oprit la timp. Pierderile au fost minime. Iar a doua a fost să găsim plante, pentru că cel puțin arborii sunt cumpărați de pe plan local, deci de la furnizorii locali, și nu găseam arbori potriviți pentru aici. Adică ideea a fost clar de arbore palisat, dar specia ne-am adaptat la ceea ce am găsit în piață. Au fost câteva plante în grădină, existente, pe care le-am păstrat. Iau cuba în față, se vede, chiar pe poziția de acolo a rămas. Serios? Da. Și acolo ați lăsat-o, adică n-ați... Acolo a rămas, da, acolo a rămas. Au avut și iasomia, care era undeva mai în centru, dar am plantat-o, am tăiat-o și se pare că în al 3-lea an am florit și anul trecut și anul acesta. Mai există un culoar la poartă, paralel cu strada, cu trotuarul, un culoar de plante exotice. Acolo mai există o Magnolia grandiflora,
plantată la umbra unui arțar vecin, un smochin pe care și l-au dorit clienții și un măslin pe care și l-au adus ei, da. Și se pare că au reușit acolo acea platbandă. Cu ei plantăm în fiecare an. Spre exemplu, anul acesta am plantat în primăvară heuchera, aiuga, se vede, niște festuca, pentru că o grădină se adaptează. Unele merg bine, altele nu le merg bine plantelor și trebuie întotdeauna să ai grijă, adică de fapt trebuie să grădinărești. Da, sunt Asta e convins secretul. că trebuie să ai puțină grijă de... Că dincolo de proiect urmează o viață mai lungă a grădinii. Dacă știi să o ajuți să o grădinărești, Da, trebuie să ai și aju- grijă de... ajung să fie în armonie plantele, da.